mandolinate. Când l-a zărit, venea din sus, din răsărit, ea din apus. De nu mă înșel, era în april, copil și el și ea copil. Cum s-au văzut, dragi și-au căzut. Cum și-au zâmbit și s-au iubit. Și-au hoinărit în jos și în sus, spre răsărit și spre apus. Dar ceasul cel fatal veni. Ea râse, el îngălbeni. S-au despărțit și ea s-a dus spre răsărit, el spre apus. Te prind fiori privind la flori, vai, când mai treci pe vechi poteci. Și vezi trecând părechi la braț și cum te abați din drum. Oftezi și-ți chemingând un blând profil și gemi plângând nebun ca un copil. Eu știu cât sunt de efemer, un fulg în vânt, dar până pier vreau să te cânt un cântec sfânt, cum n-a sunat mai minunat nici pe pământ și nici în cer, și atâta-ți cer în schimb ca preț, doar să zâmbești când trist pe drum îl întâlnești pe cântăreț. Tu numai cum știi să zâmbești. Cântec sfânt. Cântecul ce-ades ți-l cânt când te adorm în fapt de seară. Puiule, e un cântec sfânt, vechi și simplu, de la țară. Mama mi-l cânta și ea și, la versul lui cel dulce, puiul ei se potolea și o lăsa frumos să-l culce. Astea dorm cu dânsul eu. Ieri, el mă adormea pe mine și a dormit pe tatăl meu când era copil ca tine. Mâine, când voi fi pământ, nu uita nici tu. Și zile, zile doina, cântec sfânt la copiii tăi, copile. Te duci. Te duci. Și cum zâmbești nepăsătoare, mă bat din cale și mă simt murind. Pierdut spre tine brațele mintind, ca-n urma unei viziuni fugare, dar nu mai pot în ele să te prind. Te duci și ca o umbră rătăcită te voi dori în zilele pustii. Te voi striga în nopțile târzii și în veci voi plânge vârsta fericită când nu știam ce înseamnă a iubi. O dulce fericire risipită! De ce ai venit? Și pentru ce a fost scris să-mi schimbi tu viața în iad și în paradis? Te duci și simt pe fie ce clipită că pierd în tine cel din urmă vis. Bunica, cu părul nins, cu ochii mici și calzi de duioșie, a Eve parcă o văd aici, icoana firavei bunici din frageda împruncie. Torcea fus după fus, din zori și până în seară, cu furca-n brâu, cu gândul dus. Era frumoasă de nespus în portul de la țară. Căta la noi așa de blând,
senină și tăcută. Doar suspina din când în când la amintirea vreunui gând din viața ei trecută. De câte ori priveam la ea, cu dor mi-aduc aminte sfiala ce mă cuprindea, asemuind-o în mintea mea duminecii preasfinte. Frumoasa Irina. La curțile nouă din capă de țară tremură din vârfuri plopi cu frunza rară. Nu știu, mândrul soare strălucit odată, ori în prag frumoasa Irina s-arată. În cosiți își prinde garoafa înflorită, pleacă la fântână și vine zorită. Șuieră mierlița, strigă cucu-n leasă: cucule, azi noapte m-am visat mireasă. Pune jos o leacă albele cofițe, scutură de rouă negrele cosițe, cată peste umăr, inima îngheață. Soarele pe dealuri s-a învălit în ceață. Galbenă de spaimă vine în fuga mare: mamă, grea furtună amenință în zare. Negri ca păcatul nouri se ridică, inimioara toată mi-a înghețat de frică. Draga mami, dragă, vestea ta nu-i bună, nu-s nici nouri negri, nu-i nici grea furtună, ci păgânătatea într-acoace vine ca să mi te ceară, Irino, pe tine. Crește în zare goana pulberii stârnite, zguduie pământul ropot de copite. Aleargă prin casă bătrâna și plânge, frumoasa Irina mânuțile-și frânge. De-acum, mamă dulce, rămâi sănătoasă de te-am împins păcatul să mă faci frumoasă. Fost ar fi mai bine să mă înghiță iadul decât să mă vadă roabă țarigradul. Spumegând se bate Dunărea de maluri, caicul pornește clătinat de valuri, soarele preschimbă apele în sânge. Frumoasa Irina se roagă și plânge: turcule, dă-mi drumul să mă întorc la mama. Mi-am uitat pe masă salba și năframa, mi-am lăsat acolo lada mea de zestre, și-au rămas orfane florile în ferestre. Dunărea bătrână curge tulburată, frumoasa Irina stă îngândurată, șopotind se îngână valurile în spume, parcă ar tot striga-o cineva pe nume. Nu-i seraiul vrednic tu să-i fii podoabă, nu-i vrednic sultanul să te facă roabă. Soarele se stinge scăpătat pe dealuri și a pierit frumoasa Irina sub valuri. Iar de atunci bătrânii spun că în locul unde și-a găsit copila mântuire în unde, Dunărea mi-aduce apă veșnic lină ca să doarmă în pace frumoasa Irina. Lumea lor. Doarme dus Sfânt Nicolae în veșminte argintii, dar ce colbie în odaie și ce zarvă de copii! Au rămas stăpâni în casă, toată lumea e a lor. Unu-i cocoțat pe masă, altul joacă într-un picior. Uite popa, cum îngână liturghia, doi se bat. Un ștrengar cu o vargă în mână strigă parcă-i împărat. O sprințară de fetică se hlizește în oglindă, nu le pasă de nimică. Dar ce tropot e întindă? Ca de Ipsos stau de frică. Oare cine-o fi intrat? Ochii nimeni nu-și ridică, nici chiar marele împărat. Vântul fuse? Cine este? Ori vreunul din părinți? Ce tăcere fără de veste! Smirnă-s deavolii de sfinți. În privaz, Sfânt Nicolae doarme, parcă nici nu știe. Numai colbul din odaie joacă în raza aurie. Revedere.
de la fereastră, din vagon, văd satul alb sclipind în zare. Un șuier lung, tresar mișcat, simt inima bătându-mi tare. Văd poarta țărnii, turnul vechi, o casă, două, toate ninse. Și gara, lume, uite-ai mei, mă așteaptă toți cu brațe întinse. E mult de când nu ne-am văzut, e atâta haz și bucurie, doar numai frățiorul mic se uită lung, nu mă mai știe. În ochii lui naivi și mari citesc un gând, o dulce teamă, și parcă ar vrea să întrebe încet, cine-i urâtul ăsta, mamă? Adio. Da, mult mai bine ar fi fost să fi rămas în sat la noi. De-ai fi avut și tu vreun rost, de-am fi avut pământ și boi. Că suntem nevoiești de tot și ai frați mici și suntem mulți. Muncesc din greu, fac tot ce pot și tot flămânzi și tot desculți. Tu ești mai mare, mai deștept. Când oi muri, pe tine-i las. Și multe de la tine aștept. Nădejdea în tine mi-a rămas. Noroc măcar dacă ai avea să dai de vreun stăpân milos. Să-mi scrii mereu cât ai putea. Că doar tu știi să scrii frumos. Și acum ochii să-i sărut. Mergi sănătos și fii voinic. Dar stai, o vorbă aș mai fi vrut, o vorbă numai să-ți mai zic. Tot ochii ăștia, amândoi, așa frumoși, așa senini. Să-mi aduci tu înapoi, să nu-i uiți, dragă, prin străini. Artiști. Trei vagabonzi la poartă în vin. Artiști. O mică trupă. Copiii după ei se țin și câinii dau să-i rupă. Sunt doi micuți. E mama lor. Ea, cu flașneta în spate. E o zi de toamnă. Pic de nor. Dar cât de triste-s toate. Cu ochii duși ca în extaz, ea cântă și ei joacă. Îi cade părul pe obraz și praful o neacă. Ei joacă, sar și se învârtesc, împiedicați în zdrențe. Răsuflă greu când se opresc și fac la reverențe. Întinde piciul istovit o pălărie spartă. Comedia s-a isprăvit, de-acu la altă poartă. Pe urma celor ce s-au dus, vârtej de frunze aleargă, că mulți mai poartă cel de sus pe lumea asta largă. Basm neisprăvit. A fost o fată de împărat, frumoasă ca o zână. A fost o fată de împărat cu ochi vicleni, cu păr buclat, cu inima păgână. Sta visătoare odată în prag și un paj trecea pe scară. Sta visătoare odată în prag și întreacă-te-i șopti. Mi-ești drag, mi-ești drag din calea afară. A doua zi îi iese în drum. Mi-ești drag cât nu pot spune. A doua zi îi iese în drum și fuge izbucnind acum în hohote nebune. Iubite, să-ți mai spun ai vrea cum s-a încheiat povestea? Iubite, să-ți mai spun ai vrea? Dar dacă ar fi povestea mea în rândurile acestea?
domnul profesor. Nimic nu învață blestemații. Și eu mi-am zis de atâtea ori că dau la dracu meditații, dar vezi că cele trei surori îmi sunt cu mult mai dragi ca frații cei răi și neascultători. Afară-i noapte, vijelie, și-i cald în salonașul lor. Mă întâmpină cu veselie și toate mă salută în cor și fiecare vrea să știe ce face domnul profesor. În lecții ele își spun secrete, fac haz pe socoteala mea. Își mușcă buzele și rete, pufnesc în râs fără să vrea. Tii bată-vă norocul fete și mama face haz și ea. La masă glume, gălăgie și cea din tâi îmi toarnă vin. Drăguț a doua mă îmbie, a treia-mi dă paharul plin. Ei, cine-mi poate spune mie în sănătatea cui să închin? Târziu când plec de ies în stradă și întuneric peste tot, unde-s ele să mă vadă, orbit de viscol, cum înnot prin valurile de zăpadă? Și drumul e lung și nu mai pot. În odăița întunecată e frig. Eu, zgribulit din pat, ascult vifornița turbată și adorm cu gândul fermecat la basmul vechi. Au fost odată trei mândre fete de împărat. Odă bahică. Poate ai vreun dor să-ți vindeci, ori te paște vreun blestem. Dragul meu prieten, vindeci, toarnă în pahare vindeci și să bem. Că beția-i rost de glume, e uitare de năcaz. Crezi că Dumnezeu anume când creă această lume era treaz? În beția lui divină, lumea el când o născu, fiat lux, cu gura plină zise, și pe loc lumină se făcu. Și de aceea are vinul darul de la Dumnezeu să coboare în ochi seninul și să adoarmă în inim chinul cel mai greu. Știi apoi și din scriptură cel din urmă bun creștin că se ia de Paști în gură sfânta cuminecătură tot cu vin. Și orice ar zice fariseii, n-a schimbat cu un gest divin însuși regele iudeii, Crist, la Cana Galilei, apa-n vin. Chiar poetul, când se îmbată, nu-i mai inspirat la scris, în lumina adevărată toate atunci lui i s-arată, ca un vis. Până când, deci, urcă în vie vrești de viță pe haraci, sus paharele, frăție, și pe urmă pot să vie mii de draci.